Mi-am adus aminte din nou că Dumnezeu este Cel care ne ascultă în ziua necazului. Și ieri a fost a treia biruință mare din anul acesta, când împreună cu soția, însărcinată în luna nouă, trebuie să stingem un incendiu care a pornit la noi acasă. Ne-a ars camera centrală, s-a pornit acolo un foc și trebuie să alergăm împreună cu vecinii, cu pompierii, să stingem focul. Și nu plâng din cauza că am pierdut ceva, au fost pagube însemnate. Plâng pentru că în urmă cu 2 săptămâni, la altarul familial, am cântat o cântare frumoasă. Și cântarea spunea: prin mâna ta sfântă primim ocrotirea. Și când am ajuns la ultima strofă, Duhul Sfânt mi-a zis: mai cânt o dată. Dar auzi, dar de ce să mai cânt încă o dată? Am cântat o dată, e suficient. Nu mai cânt o dată, zice. Am cântat a 2-a oară și la ultima strofă Duhul Sfânt a zis: mai cânt o dată, că o să ai nevoie de cântarea asta până la finalul anului. Și copiii s-au supărat. Dar mai este altă cântare. Ba da, mai sunt și alte cântări. Dar nu există nimeni altcineva care să ne păzească decât Dumnezeu. Am ajuns acasă, dragii mei, dacă ajungeam cu un sfert de oră ieri acasă mai târziu, toată casa noastră lua foc. Dacă întârziam un sfert de oră. Vreau să vă spun, știți cum e, când vine focul, când vine smurdul, când vine accidentul, când vine tragedia în viața cuiva, nu mai ai timp să te rogi, credeți-mă. De-abia apuci să formezi 112. Dar știți ce mare are până în ziua încercării să ai în cont adunate zile de post, rugăciuni, să ai oameni care au stat pentru tine în spărtură, să ai săraci la care le-ai dus pâine și care să zic așa: toată viața mă voi ruga pentru tine. Așa mi-a zis cineva ieri: toată viața mă voi ruga pentru familia voastră. Zidul care despărțea centrala de casa noastră e un zid destul de slab, dar în zidul acela s-au pus toate rugăciunile, toate mijlocirile și Dumnezeu și-a întins mâna. A fost o panică. Copiii plângeau în casă, noi alergam să luăm apă, toate gălețile cu apă, toate ligheanele, nu mai știa de unde să faci rost de apă, nu se ajungeau, trebuia să în continuu. Și apropo, o paralelă frumoasă, știi ce bine în ziua focului să ai apă în casă? Când pornești un foc spiritual între tine și altcineva, știi ce bine să ai pe Iisus, apa vieții? Toată apa plată care am avut-o în sticle am aruncat-o pe foc. Tot. Și ce bine să ai presiune la robinet. Să n-ai numai așa un capitol o dată pe an din Biblie citit. Numai un verset o dată la 3 săptămâni citit. Nu, să ai cuvântul lui Dumnezeu să locuiască din belșug. Și atunci vei putea stinge orice apă. Doamne, ajută-ne la asta. Eu v-am relatat aceste lucruri doar ca să scot în evidență că în 2016 Dumnezeul meu a rămas același. Oamenii de lângă mine s-au schimbat. Promisiunile lor, ale unora, s-au dat de la o parte. Și-au schimbat locul de muncă, și-au schimbat anumite principii, dar lângă noi a rămas unul, Dumnezeu. Și spunea Isaia 9:6 căci un copil, dacă vei desface cadoul, nu o să găsești o mașinuță, nu o să găsești o păpușă, dar o să găsești ceva extraordinar, minunat, sfetnic, Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor, Domn al păcii.